M-am gândit să schimb un pic proiectul, în sensul că janta asta de hoverboard are un kill și deci e grea. Motorul trebuie să obosească un pic ca să îl învârtă, nici nu-l poate învârti la turația care trebuie și se încălzește datorită faptului că trebuie să pună o sarcină foarte mare ca să-l învârtă. Și am făcut din 4 DVD-uri. Am pus magneți, 12 magneți, nord-sud, nord-sud. Aici nu-l prinde, că e pe invers, îl prinde aici. Bun. Am pus 12 magneți, nord-sud, nord-sud, exact din capătul DVD-ului, pe care am pus flanșele astea ce le-am cumpărat de la chinez cu 4 șuruburi prinse, piulițe, șaibe n-am prea pus și le-am lipit cu superglue ca să fiu sigur că nu se mai mișcă. Și acum să încerc să văd dacă se încălzește țeava de cupru, cu asta fiind mult mai ușoară, să văd ce turație prinde motorul, să văd în cât timp se încălzește și sigur va fi un pic mai avantajos față de rota de hoverboard. Singura chestie e că la asta am folosit 12 magneți și asta cred că are 30 de magneți, dacă bine știu. Să o montez și să văd ce iasă. Bun. Cam așa arată, nu e prea centrat. Am pus onda termometrului pe țeava de cupru. Am pus 2 rânduri de magneți. În 21,8 grade. Hai să facem proba. Da, turația e mult mai mare, vizibil mai mare. Nu facem pa nimic acolo. De urcat urcă. Temperatura. Să aduc și telefonul să vedem cât e ceasul. Da, zice 11:42, 23 de grade. La un consum de 45 de W a motorului. Cam zgomotos.
trebuie să văd ce trebuie să centrez. Din ce observ eu, foarte mult vânt pe lângă șmecheriile astea făcute din DVD-uri. Ia câte ceasul. Asta 45. Mai degrabă se încălzește motorul ca țeava de cupru. Bun. Hai să opresc să văd cât de cald e țeava cu mâna. Da, nu e așa caldă. 26 de grade nici nu simt. Mai degrabă să încălzim motorul.
de ce am lucrat degeaba. O concluzie. Încălzirea cu magneți, cu țeavă de cuplu ar mere, dar magneții trebuie să se învârtă cu o turație foarte mare. Ca să învârți ceva cu turație foarte mare, trebuie să ai un motor care îți consumă energie, adică curent. Și în această situație, părerea mea că la atâta muncă care ba vibrează, ba nu-s centrate cum trebuie, văd că motorul îmi joacă aici, nu-i prins cum trebuie, din încălzit se va încălzi foarte greu. Părerea mea, mai bine cumpărați o aerotermă. Sunt aeroterme inclusiv pe 12 V, care pot încălzi o cameră așa încetuți, mult mai rapid decât să încălzește cu țeava de cupru. Țeava de cupru cu magneții neodim nu e imposibil de făcut, dar trebuie investit, motor și după aia consumare de energie. Asta e părerea mea. De cine vrea să folosească motoare de hoverboard pe principiu încălzire, locuință, energie eoliană, părerea mea că nu merită, probabil merită, nu știu, undeva în județul Constanța, unde bate vântul destul de bine, sau undeva pe la munte unde se bate vântul, pentru că în zonele astea de deal ale României, unde ai vânt de 3 ori pe an și de la puternic de rupe tot, nu merită construit nimic din motorul de hoverboard. Motorul de hoverboard lăsați-l pentru ce-a fost făcut. O să mai încerc să fac niște probe, să vedem dacă reușesc să fac ceva mai, nu știu, mai fiabil, mai bine prins, dar n-aș pune un motor cu turație mai mare, gen motor de aspirator, de storcător, de râșniță și așa mai departe, pentru că motoarele respective consumă 450, 500 de W, 600, 900 de W, împărțiți la 220 și vedeți ce intensitate are curentul, deci un consumator mare de curent. Cam asta au fost experimentele pe săptămâna asta. Să vedem ce mai fac săptămâna viitoare. Mulțumesc!